cel mai exploziv denunțător al hoților și nenorociților care au distrus România, omul care le-a văzut și trăit pe toate. Domnul ministru Nazare, puneți-vă centura de siguranță. Atâta vă zic. Republica Centrafricană, diamante. Da, după aia. Rizea TV cu noi dezvăluiri nucleare despre statul subteran care a înghițit țara și o seacă de toate resursele. Am primit un telefon de la o persoană foarte importantă dintr-o structură de forță a României care mi-a confirmat că dezvăluirile făcute de mine au avut ecou, s-au constituit deja 5 dosare penale, sunt dosare de ce rezonanță vor avea. Politicieni, spioni străini și români, jurnaliști corupți, sinecuriste mufate bine de amanții potenți financiar la instituții de stat, Rizea îi prinde pe toți cu chiloții în vine și îi arată cum nimeni nu are tupeu să o mai facă. Pentru că ați auzit multe zvonuri defăimătoare la adresa mea, că mi-e foame, că fac șantaj, că am nevoie de bani. Nu, prieten, Rizea n-are nevoie de nimic. Rizea nu poate fi cumpărat. Alături de el, invitat permanent, este spaima reziștilor, Laura Vicol, dar și invitații special surpriză, cu expertiză bombă în domeniile lor, pentru a vă face imaginea completă a mizeriei care a cuprins această săracă țară bogată. Nu ratați cea mai tupeistă televiziune din România, Rizea TV, televiziunea românilor de pretutindeni. De luni până vineri, între 21 și miezul nopții, numai pe YouTube și TikTok.